Salut toată lumea și bine v-am găsit la al doilea vlog. De data asta suntem la plimbare cu cățelul. E ciudat că nu vedeți fața, dar eu vorbesc. Cam asta e, eu am să-l filmez mai mult pe el. Mai mult am să-l filmez pe el. Mai în spate, Ricky, mai în spate, mai în spate. Bun. Hai. Ricky! În spate, mama. În spate, mama. Mergem până la Răzi și Mădă, cred că e și baba. Mă scuzați că nu vi l-am mai arătat. Și cam acesta va fi al doilea vlog, cam doar o plimbare cu el. Nu o să dureze mult, până ajungem acolo și de acolo am să opresc vlogul pentru că am să doar să-l plimb și cam asta. Deci în spate. În spate, mama. În spate, mama. Mama, Ricky. Acolo. Așa. Hai, mama. Hai, mama. Hai. Doi. Ricky. Ricky în spate. Hai, mama. Am să-i fac o poză. Hai, mama. Hai, mama. Ricky. Mă șupăr. Mă șupăr. Hai. Hai, mă. Treci. Dacă nu vii, mă spun. Acum veni. Acum veni. Hai, mă, Ricky, mă. Ricky, hai, mă. Hai, mă. Hai, mă. Ia și mașina din vita ta, fătă-ți mort. Hai, bă. Hai, Ricky. Treci. Treci, mă, treci. Așa, mama. Ce murdară e apa. Nu pot să vă arăt. Uitați. Uitați. Hai, ce handicapat să stăm. Hai, mama. Hai, mama. Hai, hai. Hai, mama. Hai. Nu. Stăm cu el, că el are chef. Treci! Ricky, hai să treci, mama. Hai, mama. Hai, mama, să treci. Uite așa. Ce frumos ai trecut, mama. Mama. O, deja 3 minute. E ceva, e ceva. Când o să vedeți videoclipul cu rolele, o să-l vedeți și pe acesta cu Ricky. Plimbare cu cățelul meu. Hai, mama. Hai, mama, fugi. Fugi, mama. Fugi, mama. Se cam mișcă camera, dar... Te opri, mama. Hai, Ricky. Treci. Hai, mama. Hai, mama. Ricky. Hai, mama. Hai, mama, pe aici. Cam atât a fost și cu acest vlog. M-am